toată lumea, eu sunt Cristi și astăzi facem un episod nou de adevăr și provocare și înainte de acest episod v-aș ruga să apăsați butonul de like, subscribe și share. Go! Ce ai face dacă într-o zi ai fi invizibil? M-aș juca pe calculator, aș mânca, m-aș spăla și atât. Ce nume ai pune plantei tale de companie? Ionuț! Deci Ionuț. Ok. Ce ai face dacă ai avea un doj de companie? M-aș plimba pe stradă și să zic că am cel mai șmecher câine. Din lume. Se știe. Toți are. Bun. Ce ai face dacă ai fi o gorilă? Aș mânca banane. Și atât? Ce ai face dacă ai avea $1.000.000? Mi-aș cumpăra un calculator, o husă de aur pentru telefon și Un telefon. iPhone Nu, 6. nu-mi place. Bun. Deci cam atât cu aceste 5 întrebări. La provocări! Pentru prima provocare, Franci și cu Cristi vor face Bing Bambu. Bun. Cristi va face provocarea slow motion pe trecerea de pietoni. Dintr-o mică defecțiune, Cristi nu va face provocarea și o va face Cristi. Franci, pardon. Hai. Prima provocare am făcut-o și revenim cu a doua provocare. Fără mașină. A doua provocare este să faci Bing Bambu. Vor face ei Bing Bambu și provocarea va fi să faci Gangnam Style pe trecerea de pietoni. Fără mașină. Ba cu mașini. Hai, Cristi, hai. Hai! Da! A treia provocare este să spună I love you România în compactare. I love you România! În a treia provocare, Franci sau Cristi, depinde cine va câștiga la Bing Bambu, va imita un profesor. Bing Bambu. Hai, Cristi, imită un profesor. Gol! 2! Tănăsaie! 2! Ionuț! 10! Și mă! Ok, vom reveni cu a cincea provocare și ultima. Ca de obicei, Franci și cu Cristi vor face Bing Bambu pentru a cincea și ultima provocare. Ei vor striga, sau mai bine spus, unul dintre ei va striga sexy ca o mandarină pe stradă. Hai! Bim Bambu! Bim Bambu! Bim Bambu! Bim Bambu! Ia o face! Bine, hai că o fac, că vreau să încep. Ok, vom reveni. Am revenit cu provocarea. Franci va spune sunt sexy ca o mandarină pe trecerea de pietoni. Sunt sexy ca o mandarină! Bravo, fă! Deci cam atât joc cu acest videoclip din adevăr și provocare. El a fost Cristi și noi, toată echipa lui. Și ne vom revedea data viitoare cu un posibil nou episod. Pa, pa!